spinare unui bivol, mare, negru, fioros, se plimba o coțofană, când în sus și când în jos. Un cățel trecând pe acolo s-a oprit mirat în loc. Ah, ce mare dobitoc! Nu le credeam așa de prost să ia în spate pe oricine. Ia stai, frate, că e rost să mă plimbe și pe mine. Cugetând așa, se trage, când doresc să-și facă vânt, se pitește la pământ și deodată, zdup, îi sare bivolul în spinare. Ce s-a întâmplat pe urmă nu e greu de închipuit. Apucat ca-n fără veste, bivolul a tresărit. Dar a fost destul o clipă să-l răstoarne, să-l ia în coarne și cât colo să-l arunce, ca pe o zdreanță între foc. Ce-ai gândit tu, oare, Jar? Au, crezut ai că sunt mort? Coțofana treacă, meargă, pe spinare o suport. Că mă apără de muște, de țânțari și de peuni și de alte spurcăciuni. Pe când tu, potaie proastă, că ce slujbă poți să-mi faci? Nu mi-ar fi rușine mie de viței și de malaci, bivol mare și puternic, gospodar cu greutate, să te port degeaba în spate? Mulțumesc!